v-am primit în casa mea, fără a face curat, nepoliticos eu. Calma. Mă. Hei! N-am mai postat de vreo... Cât să fie, mă, 3 luni? Nu? 3 luni, nu mai țin noțiunea timpului, pentru că da, nu-mi pasă. Dar îmi pare bine că m-am întors sincer. Și mă, n-am mai postat doar din cauza că n-am idei și din cauza că n-am chef în primul rând, dar hei, m-am mutat un nou studio cu o plantă foarte lângă mine. Ignorați, ok? E o plantă, e o floare. Da. Și mă rog, înainte să vă spun ce voi face în episodul de azi, vă rog și eu, foarte mult. Apăsați, butonul ăla de like, abonați-vă, că uite cât de puțini suntem, bă. Deci, în tematica acestui videoclip, o provocare pentru voi, un challenge. Apăsați butonul de like, glumeați-mă, bă. Nu cerșeți, ok? Le iau pe merit. Dacă vă place, apăsați, dacă nu... Exact. Și cum vedeți și aici în tableta mea, pentru că luna viitoare mi-au laptop și o să-mi fie mult mai bine, mult mai ușor să fac videoclipurile. Start now, hai. 3, 2, 1, așa, cu aplicația asta de căcat. Un tire maker cu trendurile din 2016, 2018, pe acolo erau. Mă rog, foarte șmecher, foarte frumos. Hai să redenumim asta, dacă se poate. Pentru că mi-a fost lene. Știți cum e. E ok. Nu se vede bine. Hei! Sper să mă aud bine acum. Aduceți-le înapoi. Scris greșit, pentru că sunt un analfabet. Așa. Mi dor de ele, pentru că sunt și mai analfabet. B. Au fost ok. C-ul urât. Lasă-le unde a trecut timpul, așa ca un povestitor. Wow, nu se vede nimic. Nu e surprinzător, dar nu se vede nimic. Și de-ul lasă-l acolo, e ok. Și începem cu faimosul button flip. Unde să-l pun pe ăsta, că nu știu. Mi dor de trendul ăsta, e ok. Adică a fost chiar ok trendul ăsta. Știi, nu-mi plăcea să mă uit trick-shot-uri frumos. Eram copil, îmi plăcea orice. Dar hei, următorul este dab. Doamne, ce frumos era. Aduceți dab înapoi. E prea ok, efectiv. Parcurul, unde să-l pun? Parcurul a fost ok. A fost ok parcurul. Doamne. Redenumitul și faimosul MLG, frate. Oh, Doamne. Aduceți MLG mimul înapoi. A fost prea ok. Nu se mai poate, băi. Da, și cum e sâmbătă? Vreau să fac mai multe videoclipuri de genul ăsta, au fost scurt, dar tot
Am mai pregătit încă unul și apoi mai pregătesc încă unul. Le editez, bam, și poate postez și eu măcar de 3 ori pe săptămână dacă mă țin. Doamne ajută, nu știu. Dar măi, oh da. Fidget spinner-ul. Mă, a fost ok fidget spinner-ul, adică nu, știi ceva, mi-e dor de ele. Mi-e dor de fidget spinner. Și de kendama la fel. Și de kendama la fel. Da. Adică au fost niște chestii, bă, frumoase. Adică când aveam o tabletă și eu acolo, mă rog, nu prea aveam net. Că stăteam într-un stat, știi? Stăteam tocmai în Moldoveni la mama naibii. Bă, nu prindeam semnal. Maica mea cumpărase o cartelă din aia, dacă mai știți voi, dacă ați avut. Cartele din aia, gen, prindeam și eu 2-3G acolo. Trebuia să aștept vreo 5 minute să încarci 5 secunde dintr-un videoclip. Ah, ce vremuri frumoase. Și mă uitam la 2 degeaba. Și îmi luam bătaie. Și următorul trend, provocări nebune, tati. Oh, vai, când mă uitam cu vărnul la asta, mă, sunt ca un boșor. Bă, e 9 dimineața. Lăsați-mă în pace, n-am chef de nimic. Am zis să filmez un videoclip scurt și bam, gata. Provocări nebune a fost, bă, a fost ok. Ce să spun? Bă, toate trendurile astea au fost minunate și o parte din copilăria multora dintre noi. Când eu mă jucam cu țărâna și mă uitam la căcaturi pe internet, bă, mă rog, n-aveam calculator. YouTube-ul abia se băgase pe telefon și, da. Următorul, story time-urile, tati. Nu să vedem poze, dar hei, story time-urile. Bă, să rămână unde au rămas. Asta e opinia mea. Au fost ok și ele. Dar na, story time-urile mai ascultat de ce mai făcut alții, căcaturi, bla bla. Și următorul e faimosurile, e faimos, hai că da. Creepypasta. Bă, și tot ce zic eu aici face parte din România, pentru că țin să spun din nou. Bine, nu din nou, prima dată. Dar hei, astea încă se mai fac în America chestii, dar eu zic precis de România. Vreau să aduc înapoi în România. Aduceți creepypasta-urile, n-am băut cafeaua, mă, lasă-mă în pace, trebuie să fac cafea acum. Au fost chiar ok și mi-e dor de ele. Aduceți-le înapoi. Am terminat lista pentru că nu mai știu. Mai am încă unul. Mai am încă unul. Editing. Pun la editing. Bam. Pun aici. Nu știu de ce nu mi s-a instalat imaginea, că am instalat-o. Cum se chema, mă? Ice Bucket Challenge. Perfect. O să o punem imaginar, o să o punem la a fost ok. Gata, imaginar, am pus-o acolo, imaginați-o acolo. O să o pun la editing cu puțin. Deci am o sămânță pe masă. Ok. Bă. Și cam atât a fost cu videoclipul, dar pentru că mă bâlbâi și trebuie să-mi fac o cafea să mă liniștesc. Pentru că sunt addicted cu totul cam 15 ani. Salutare, măi! Ha, ha. Hai să facem o cafea.
Ce fac cu viața mea pe YouTube ăsta, platforma asta? Este foarte mizerie în bucătăria mea. Da. De care să fac? Cu lapte. E ok. Un 3 în 1 cu lapte. Ignorați-mă. Îmi fac doar o cafea. Sunt un om care își face o cafea, atât. Au! A sunat cu mătii. Morți mătii. Family friendly, no. Foarte, foarte family friendly, ok? O să pun aici, măi, au. Să fac videoclipul ăsta cât mai lung. Luăm cana, bam, cafeaua, pac. Oh, da. Oh, da. Oh, da. Oh, da. Cât e, mă? Ok, cât am terminat-o? Da? Acum, ibricul așa țărănesc, foarte. Ignorați mizeria, mă rog. V-am primit în casa mea, fără a face curat, nepoliticos eu. Cafeaua. Ce fac? Sunteți ok? Sunteți ok? Hei, sunteți ok? Măi. Am luat, măi, ibricul, am pus apă. Și pentru că îmi trebuie 2 mâini să aprind tigaia asta de aragaz, be back in a minute. Ok? Bă, bine ați venit la Gătim cu mădă. Hai să fac și puțin curățenie, pentru că da, mai are mult până se fierbe. Trul apartamentului, holul, camera mea mizeră, baia, canapeaua unde o să filmez. Aici dorm. Aici sunt eu. Hello. Parcă fac vlog din 2017. Cana cu cafea, wow, țărănesc. Oh, shit. Oh. Perfect. Nu mă întrebați de ce am făcut partea asta a videoclipului. Probabil pentru că era prea scurt. Oh, vai. Prostul de mine. Am uitat să amestec cafea. Uitați-vă la mine cum îmi beau cafeaua. Ceva interesant rău de tot. YouTube, dăm timpul înapoi. Interesant să filmez pe YouTube, îmi place, știi? Oh, da. Tăticu, asta îmi place să văd, wow. Mă, v-am salutat, închid camera cu nasul. Hai, pa!